Băi, frate, băi, cum să spun, mă, cu aia? Acum am avut o lună și 2 săptămâni, o jumătate, nu spun. Am fost oprit de totul cu aia, la el în față, la portă, știi? Aveam vreo 200.000 de gen și unde plec? Am să plec înspre marfă, să-mi iau marfă cu aia, da? Și că, băi, m-au venit cu ceva, cu problemă, și ce problemă? Depinde, că dacă l-am auzit tot timpul, întotdeauna l-am auzit, m-am oferit, frate, să-l auzit și atunci. Și că, băi, tu ai și cu uite, asta i-am niște boschezi, uscat. Dar nu m-a frate, eu știu ce vrea omul, ce fac cu boscheții uscat. Și da, păi asta în mână, bucățele. Mi s-a pus m-a pus la scară la Andra lui Selu să pun niște tipi mici, niște plicuiali din alea mici. Să pun fiecare ce am făcut bucăți, știi? Să pun în fiecare plic. S-a pus în fiecare plicoaie și mi-a spus că ai nevoie acum cu o auză că e ăsta lui Moroianu, a arestat. De ei de coaie, să ai nevoie de bani, înțelegi? Și nu știu, ce dovadă nu știu dacă ești judecător, că nu știu ce tot. Și nu știu dacă poți să auzi să rămâi numai între noi doi. Și nu știam că a fost filmat să mă oară nepotul, dacă știam că a fost filmat, dar nu am auzit nimic de nu veni Vlad.